Patricia, iar el este fratele meu, Alex. iar ea este verișoara mea, Julia. Astăzi vom deschide 45 de pliculețe Trolii 2 de la Carrefour. Deci să începem! Căzut și pe jos! Așa, fiecare ia câte un pliculeț și acum vom deschide. Wow! Uite ce mi-a picat! Uitați, cam așa arată primul pliculeț. Așa arată al meu. Și așa arată al meu. Hai să desfacem. O floare. Al doilea. Ai doi? Să le punem aici. Păi hai. Le punem aici. Arată foarte frumos. Să desfacem. Wow! Eu l-am. Wow! Ce frumos! Dă-mi-l mie. Wow! Uitați că așa arată al meu. Să desfacem al treilea pliculeț. Trolli 2. Am merită pe papi! Uite! Julie, poftiți! I-am merită pe papi. I-am merită pe ce papi? Eu ceva care scrie fi country. Nu știu ce înseamnă asta, dar... Da, în fine. Free. Poppy care cântă la microfon. Este dublură. Da. Dublurile le punem una peste alta. Da, wow, deci tare. O nouă dublură. Eu am nimerit o papi care cântă la o mandolină. Eu l-am. Ce bro? Uitați, e un înger troll sau nu știu cum se numește. Fata. Down. Încă o dublură. Da. Să mă uit ce am găsit. O dublură Regina Barb. Poftiți, Julie. Dincles, da. Dincles. Hai, Pati. Wow, ce multe sunt. Încă o dublură cu florile cântă. Wow, poftiți, Julie. Tot Regina Barb, care cântă la chitară. Începem să mai avem pliculețe. Adică... a căzut. Dublură. Country, yes. Eu îl am pe regele Trollex. Eu am niște flori cântătoare, adică O triplură. Da, triplură. Le punem una peste altele. Wow, este o ciupercă! Wow! Te rog. History. Wow, dublură. Poftiți, Julie. Se numește Fi-Pop. Poftiți, Julie. Eu am floarea. Da, ce multe pliculețe sunt! Da, dar nu mai avem atât de multe. Nu ca înainte. What? Tribul clasic. Pentru Julie, pentru că eu chiar l-am. Să vedem. DJ Suki! Dă-mi-l mie, că mi-l trebuie. DJ Suki. Wow, deci l-au tot. Dublură. Fărâma. Ce mi-am dorit să am? Are voce, adică e fată, dar... Ce? Rick Diamonds! Mersi, Pati! Popi 1! Acesta este albumul. Să vedem ce cartonașe avem. Asta se numește Poppy și asta la fel Poppy și ea Poppy, Ciot, Cooper, Prince D,
Fărâmă, DJ Suki, Bumbăcica, Mătăsica, Ceaturi, Floare, Balon, Măricel Dincles, Greg Diamond, Tiny Diamond, Regina Barb, tot Regina Barb, prietenul lui Regina Barb, Riff, Pescarobuzul lui Barb, Regele Trolex, Baby Sirenă, adică Bebe Sirenă, Sirene, Delta Dove, Hickstery, Trollzard, Kebrub, Tribul Country, Tribul Classic, Tribul Rock, Cooper, Prince Darling, Poppy Chot, Fi Rock, Fi Techno, Fi Pop, Fi Country, Fi Classic, Fi Funk. Cam acestea sunt cartonașele Trolley 2. Și o să vă arătăm și plușurile. Acestea sunt plușurile. Ea este Poppy, regina popului, iar ea este Barb, regina rockului. Acesta este micul diamant și acesta este regele Trolex, regele Techno. Cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like Și să vă abonați la canalul nostru de YouTube.